Salut, sunt Anca și asta este episodul 2 al seriei Cum am reușit să slăbesc peste 25 de kilograme fără ajutorul nutriționistului sau a vreunei diete prefigurate. Cum am mai spus, slăbitul depinde de alimentație în proporție de 70%, iar apoi în proporție de 30% de sport. Pentru a slăbi avem nevoie de un deficit caloric, adică avem nevoie să consumăm mai puține calorii decât consumam înainte pentru menținere. Caloria este unitatea de măsură a energiei, adică cantitatea de căldură necesară pentru a ridica un gram de apă de la 14,5 grade Celsius la 15,5 grade Celsius. 1000 de calorii reprezentând o kilocalorie. Nu vreau să intru prea mult în detalii pentru că știu că noțiunile de genul plictisesc cam pe toată lumea, dar vreau să vă recomand câteva aplicații cu care eu reușeam să îmi calculez numărul de calorii pe care îl consumam în fiecare zi, chiar la început, deoarece după un timp chestiile de genul devin niște automatisme, dar chiar recomand să începi cu calculatul caloriilor cel puțin o perioadă, să te ajute să înveți în principal ceea ce conțin alimentele și să-ți faci cumva o idee despre ce mănânci. Pe fiecare produs găsești fix acolo pe spate tabelul cu valorile nutriționale și ceea ce îmi place la aplicațiile pe care urmează să vi le recomand este că în cazul în care, să zic, nu mai aveți ambalajul sau ceva, puteți să scanați direct codul de bare și informațiile nutriționale ale produsului o să vă apară. Nu trebuie să deveniți foarte stricți atunci când vine vorba de calculatul caloriilor, macronutrienților, să deveniți efectiv obsedați. Ceea ce am pățit eu a fost să stau în duș și să citesc ingredientele de pe șampon, ca mai apoi să mă apuc să caut instinctiv numărul de calorii pe care îl conținea. Dar este bine să ne facem o idee de la început despre ceea ce urmează să băgăm în gură, ca mai apoi să vină totul automat, fără a mai căuta pe etichetă valorile nutriționale ale produsului. Acestea sunt aplicațiile pe care le foloseam, o să le pun probabil și în descrierea videoclipului. Și acum o să spuneți, Anca, ok, calorii, teorie, am înțeles. Dar de câte calorii avem nevoie pentru a funcționa corect? Și e adevărată chestia că orice adult are nevoie de 2000 de calorii pentru a se menține în formă sau pentru a fi perfect sănătos? Nu. Numărul de calorii pe care trebuie să-l consume fiecare persoană se stabilește în funcție de doi factori. Și mai exact, nivelul de activitate pe care acesta îl are în fiecare zi și greutatea actuală. Ar putea fi adăugată și înălțimea, dar când vine vorba de deficit caloric, de ceea ce avem noi nevoie acum, înălțimea nu este un factor. Practic ar trebui să scădem 500 de calorii din numărul de calorii pe care îl consumăm zilnic. Această valoare este cea recomandată de toți nutriționiștii, deoarece slăbitul nu trebuie să fie foarte brusc. Din punctul meu de vedere, 4 kg, 5 kg pe lună sunt absolut suficiente. Andu Preda a fost cel care m-a ajutat foarte mult când a venit vorba de slăbit și de la el am luat toate formulele cu care mi-am calculat numărul de macronutrienți și numărul de calorii pe care trebuia să le consum zilnic. Prima formulă este cea de calculare a caloriilor, pe care eu o folosesc tot timpul și care constă în numărul de kilograme pe care îl ai în momentul de față, înmulțit cu 2,2 și o valoare între 14 și 16 în funcție de nivelul de activitate pe care îl ai în ziua respectivă. Vă dau un exemplu, o persoană de 70 de kilograme ar trebui să consume înmulțit cu 2,2 și pe un nivel de activitate de 14, 2156 de calorii, iar pe un nivel de activitate de 16 ar trebui să consume 2464 de calorii. Cu siguranță numărul acesta poate să fie rotunjit. Ceea ce urmează să facem este să scădem din numărul acesta. Eu de obicei iau numărul mai mic, adică nivelul de activitate de 14, și scădem 500 de calorii pentru a afla de câte calorii avem nevoie pentru a ne afla într-un deficit caloric.
Așadar, raportat la nivelul de activitate, o persoană de 70 de kg ar trebui să consume între 1656 și 1964 de calorii zilnic. Eu de fiecare dată îmi luam numărul mai mic, cu toate că nu sunt o persoană sedentară deloc. Și acum că am aflat cum stă treaba cu caloriile, let's talk about macronutrienții. Macronutrienții se împart în 3. Proteine, care au 4 calorii pe gram, carbohidrați, care au tot 4 calorii pe gram și grăsimile, care au 9 calorii pe gram. Formula cu care eu îmi calculez numărul de proteine pe care trebuie să le consum zilnic este următoarea. Numărul de kilograme pe care îl ai, o să luăm iarăși o greutate, să zicem, de 70 de kilograme, înmulțit cu o valoare între 1,5 și 2,5, iarăși raportate la nivelul de activitate pe care îl ai. Valoarea pe care eu o folosesc tot timpul este de 2, fix la mijloc. Așadar, o persoană de 70 de kg ar trebui să consume în jur de 140 de kg de proteine pe zi, ceea ce ar însemna 560 de calorii, aproximativ. 560 de calorii, de ce? Deoarece 1 gram de proteină conține 4 calorii. Când vine vorba de grăsimi, există iarăși o formulă de calcul și mai exact numărul de kilograme pe care îl ai, să luăm iarăși valoarea de 70, înmulțită din nou cu 2,2 și o valoare între 0,3 și 0,4. O persoană de 70 de kg, spre exemplu, ar trebui să consume în jur de 46,2 grame de grăsimi, asta însemnând că înmulțit cu valoarea de 9, pentru că 1 gram de grăsime are 9 calorii, ar rezulta 415,8 calorii. Și au mai rămas acum cei din urmă și mai exact carbohidrații, cei cu care eu personal am o problemă tot timpul. Ce o să facem acum o să fie să luăm numărul de calorii pe care le-am obținut din proteine și numărul de calorii pe care le-am obținut din grăsimi. O să facem o adunare, iar suma o să reprezinte un număr. În cazul în care avem 70 de kg, suma o să fie de 975 de calorii. Și mai țineți minte la început când am calculat deficitul caloric pe care trebuie să-l avem. O să luăm acel număr, care a fost în cazul de față 1656, și o să scădem suma caloriilor din proteine și a celor din grăsimi. În cazul de față avem 1656 minus numărul de calorii obținute din proteine, care este de 560, și minus numărul de calorii obținute din grăsimi, care este 415, iar apoi rezultă numărul de 681. Când vine vorba de carbohidrați, o să luăm acest număr de 681 și o să-l împărțim la 4, deoarece 1 gram de carbohidrat are 4 calorii. Valoarea care o să ne iasă o să fie 170 de grame. Așadar, o să avem nevoie de 170 de grame de carbohidrați zilnic. Și acum că aveți toate bazele teoretice necesare pentru a vă apuca de slăbit, trebuie să știți că toate organismele diferă, iar aceste formule sunt niște formule cu caracter general până la urmă. Trebuie să urmăriți pe cântar, prin măsurătoare, felul în care corpul vostru reacționează acestor valori. În cazul în care vedeți rezultate încă din primele 5-7 zile, felicitările mele! În cazul în care rezultatul scârție puțin sau nu vedeți niciun efect, poate chiar vă îngrășați, aveți grijă să scădeți puțin numărul de carbohidrați și cel al grăsimilor și să măriți puțin numărul de proteine. Pentru că atunci când vine vorba de slăbit, proteinele cam joacă rolul principal. Dar acum să spunem că într-o zi am clacat-o, iar bucata aia de tort de pe masă ne-a făcut cu ochiul. Ce putem face mai bine decât să ieșim la o plimbare, la un jogging scurt în jurul casei pentru a face puțină mișcare? Când spun mișcare, mă refer la sport, adică proporție de 30% din ceea ce înseamnă slăbit. Prin sport, arzi calorii, scapi de grăsime și construiești
Masă musculară în funcție de sportul pe care îl practici. Cardio se numește cardio, deoarece inima, plămânii și sistemul vascular sunt implicați în antrenament. Când vine vorba de sport însă, trebuie să fim atenți să nu depășim valoarea maximă a pulsului, care se calculează simplu prin 220 minus vârsta pe care o ai. Spre exemplu, eu la 18 ani nu trebuie să depășesc valoarea pulsului de 202. Când vine vorba de masă musculară, ne concentrăm mai mult atenția pe greutăți. Efortul fiind unul intens, se cauzează microdistrugeri la nivelul fibrelor musculare. Corpul tău se adaptează în cele din urmă la stres și compensează, dezvoltându-ți masa musculară și crescând rezervele de glicogen din mușchi. Vreau să menționez faptul că formulele prezentate anterior pot să fie folosite și în cazul în care doriți să creșteți în masă musculară, bineînțeles nemai fiind vorba de un deficit caloric, ci de un surplus caloric. Poate să fie tot de 500 de calorii, calculat în funcție de formulele pe care vi le-am prezentat anterior. Atât pentru astăzi. Dacă considerați că informațiile pe care vi le-am prezentat v-au folosit cu ceva sau v-au adus un aport de informație în plus la ceea ce știați înainte, m-aș bucura foarte mult dacă m-ați susține printr-un like, un comentariu și subscribe pentru a fi la curent cu toate noutățile de pe canalul meu. Nu sunt o nutriționistă, repet asta de câte ori este nevoie. Ceea ce am spus anterior au fost lucrurile care m-au ajutat pe mine personal să slăbesc 25 de kilograme și care cred că v-ar putea ajuta și pe voi la fel de bine. Dar, repet, fiecare corp este diferit, fiecare organism are modul lui de funcționare, așa că eu zic că merită să-i dați o încercare. V-am pupat și ne vedem în videoclipul următor.